Stimați colegi ai Institutului European al României, îmi face o deosebită plăcere să vă urez la mulți ani cu ocazia aniversării celor 25 de ani de activitate. Aș vrea în primul rând să vă mulțumesc pentru colaborarea excelentă pe care am derulat-o de-a lungul celor 2 ani și jumătate în care am fost secretar de stat pentru afaceri europene, dar mai ales aș vrea să vă mulțumesc pentru activitatea dumneavoastră și pentru tot ceea ce reprezentați dumneavoastră în peisajul dezbaterilor academice sau la nivelul think tank-urilor privind problemele de actualitate ale Uniunii Europene. Sunteți o voce unică, o voce inconfundabilă, o voce puternică și pentru aceste lucruri eu vă mulțumesc. Pentru că într-un context în care este atât de dificil de decelat adevărul, direcția de acțiune, viitorul, așteptările cetățenilor europeni privind Uniunea Europeană, dumneavoastră ați avut viziunea, ați avut curajul să organizați dezbateri dintre cele mai diferite privind temele arzătoare ale Uniunii Europene, teme care de altfel și astăzi fac încă obiectul reflexiilor europene. Fie că am vorbit despre competitivitate, despre dubla tranziție energetică și verde, fie că am vorbit despre conferința privind viitorul Europei sau despre proiectele pe care le putem derula în continuare pentru statele candidate la Uniunea Europeană, în special pentru Republica Moldova și Ucraina, dumneavoastră ați fost partenerul de bază al Ministerului Afacerilor Externe. Am avut un dialog extraordinar în timp real. Am colaborat întotdeauna pe mesajele pe care putem să le adresăm ascultătorilor noștri și mai ales dumneavoastră ați avut un spirit de inițiativă extraordinar care a reușit să coaguleze vocile tinerilor din România în ceea ce privește așteptările lor vizând Uniunea Europeană. Vă doresc să rămâneți la fel frumoși, deciși, să aveți aceeași conduită și aceleași idealuri pentru anii care vor veni, pentru că în contextul în care atât de puține voci europene pot face diferența, pot aduce tinerii în siajul Uniunii Europene, pot crea mesaje și platforme în care Uniunea Europeană să devină casa cetățenilor noștri și ei să fie convinși de acest lucru, dumneavoastră sunteți cei care faceți diferența. Rămâneți un reper, sunteți extraordinari și vă mulțumesc încă o dată pentru tot. La mulți ani, Institutul European al României!